Salutare tuturor și bine v-am regăsit aici la un nou episod din GTA 5 5M. Uitați să dați și voi acolo un like și un subscribe dacă vreți să mai facem episod de GTA 5. Ăsta este un episod cum ar veni pe nepregătite, să zic așa, pentru că nu știu dacă ați ghicit care este scopul acestui videoclip, dar avem o nouă mașinuță. Sau mașină, sau ceva, e super mare și super puternică. 850 de cai, Brabus, Mercedes, toate astea. Tocmai ce am cumpărat mașina acum 5 minute maxim, am făcut transfer tot, am dat, ca să știți așa, am dat E8-ul și o diferență de 230.000 pe această mașină, E8-ul fiind 500.000, mașina asta fiind 750.000, ca idee. Adică eu am dat cum ar veni pe a 730.000, că n-am mai avut bani să-i dau. Dar am luat mașina asta. Așa am luat-o de la proprietar, deci exact așa cum o vedeți voi, așa am luat-o și eu, aceeași culoare, tot. O să mergem să vă arăt așa ce poate să facă mașina asta. Ia să-i opresc eu motorul, ne uităm din interior, nu știu dacă o să putem noi să-i schimbăm interiorul, să-l facem bej ceva, pentru că ar arăta mult mai bine. Avem trap aici, foarte mișto. Ce mai avem? Numere negre. Deja nu știu dacă este full tunat. O să vedem în episodul următor. Brabus frumos scrie acolo. Hai să-l și... Ia stai să... Vedem noi la capot aici. Mamă, ești nebun la cap. Deci îmi place, bă, cum se deschide capota aia. Frumos, băi. Mamă, e Brabus direct. Stai, uite cum arată. Mafie mare, bă. Ia în spate. Băi, ești copil? Deci uite cum arată în spate, este incredibilă mașina asta. Mamă, băi, cât a locul în spate, e fenomenală. Hai să și portbagaj, băi, e perfect că se deschid toate chestiile astea, adică portbagaj, uși și capotă, pentru că unele mașini au un defectul ăsta de nu merge să le deschizi capota sau portbagajul și e destul de nasol, să zic așa. Hai să închidem noi astea și să o pornim. Nu știu dacă o să se audă pe episod, doar că dacă dați voi mai tare sau ceva. Ia, 3, 2, 1. Cam asta e mașina. Deci mie chiar îmi place. Nu știu, scrieți și voi acolo, dați o notă așa cum arată ea acum și o să începem să o modificăm în următoarele episoade, pentru că avem de modificat și Dacia, adică am modificat-o, dar mai avem de modificat să-i facem stage și astea, după care o să ne băgăm și pe Brabus ăsta să-l tunăm, să-l facem frumos, pentru că deocamdată nu prea negru ăsta, cred că îl fac un alb așa, pentru că nu știu, mie îmi place foarte mult albul pe mașini, stai că avem verde, pentru că efectiv îți dă impresia că e mașina mai mare. Hai să dăm și noi un start de aici, să auziți și voi, mare motor. Bine, nu prea fuge, adică nu comparăm cu E8 sau ceva. Asta e o mașină mai mult așa de business, să zic. Ca să știți așa. O să... Dar nu știu dacă mergem... Mamă, vere, cum a trecut. Dar nu știu dacă mergem pe autostradă, s-ar putea să picăm iarăși prin hartă. Ce ai, măi, barcă aici, nu? Ca să vă zic așa, o mică chestie, când am luat Europe-ul ăla, l-am luat mai mult pentru că a fost un deal foarte bun, l-am luat cu 400 de mii, el fiind 500 de mii showroom și l-am luat și full, cu 400 de mii cum ar veni. Și, deci, eu mai mult am luat Europe-ul ăla, nu că am vrut eu, de exemplu, l-am luat, v-am zis, pentru că era vorba de profit. Și am crezut că o să-l vând mai repede, gen la unul cu 400.000, voiam să-l vând cu 700.000, 600.000 să fac profit, dar nu a fost așa. Așa că l-am prins pe băiatul ăsta, a fost de acord să-i dau E8-ul și diferența de bani. Și așa am făcut eu de mașină. Băi, mie chiar îmi place, nu știu. Chiar îmi place. R7, Leo. Nu știu pe unde... Cred că oricum n-am luat-o bine. Iar deci dacă...
Ah, ba da, ba da. De autostrada asta nu e dreaptă. Dacă o luăm în... Ah, ba da, ia, stai, o. Deci dacă o luăm încoace, s-ar putea să fie ok. Bă, eu zic undeva pe la 300, 300 și un pic. Eruptul ăla chiar prindea, frate, 450, poate chiar mai mult, dar numai că nu puteam să văd pentru că cădea mașina prin hartă, efectiv, și nu apucam să mai prind viteza aia. Să-i dăm așa. Mamă, cât de lentă e, bă, e incredibil. Bă, nu eram autostradă aici. Mamă, ce lag am. Ce am asta, prinde 300 cu încă 10 mașini în spate sau o împingă. Deci nu, cred că prinde nici 300. Oricum nu e mașina de viteză. Dacă sunteți pe server, să știți că vând un Range Rover Vogue. În momentul de față nu mai găsiți Range-ul ăla în showroom. Nu mai sunt stocuri pentru el. Îl dau cu eu 160 de mii. Dacă îmi spuneți acolo în comentarii sau ceva, ne întâlnim și îmi spuneți că ați venit după YouTube, vi-l dau tot cu 160 de mii. E tunat. Bine, e tunat din câte știu eu estetic, dar în mod normal trebuia să-l dau mai scump pentru că nu mai e pe stoc și atunci crește valoarea mașinii. Dar trebuie să te bage pe serverul ăsta, mă, mâncați și nu știu dacă se uită un admin la episodul ăsta, așa, să zic așa. Nu știu care sunt șansele, dar trebuie să te bagi cel puțin case, băi, frate. De ce nu sunt case? Adică sunt case la modul apartamente, dar eu zic casă-casă, mă înțelegi? De ce nu se bagă? Se bagi mașini de-astea, X7, da, astea, mașini de astea, așa, seria 7 la 9, PR7 la 9, de ce nu se bagă? Nu înțeleg. Nu mai am nici bani, mai am 8.000. Toți banii, mamă, de la câți bani am avut eu. Dar bine, vezi că am ieșit bine rău de tot genul, adică asta e 750 de mii cu Evogul ăla, sau Vogul ăla, ce naibie, Vog, cred. De 750 de mii, am dat cum ar veni pe asta, plus 400 de mii. Pe meteleul ăla, că uitasem, că asta nu mi-eșeam la calcul acum, deci 700 de mii cu 400 de mii, 1.100, 1.150 de mii, că atât vine, cum ar veni cu 750 de mii ăla, deci 1.150 de mii, plus range-ul ăla, care range-ul l-am dat pe 160 de mii, adică undeva la 1.310 mii. Eu am făcut ieri socoteala și aveam mașini și cu tot ce aveam în bancă în valoare de, nu știu, 700.000 ceva de genul. Deci ca să vă dați seama cât profit am făcut eu din vânzarea mașinilor. Că am vândut, mamă, dacă n-am vândut la G-Class-uri, dăm, am plictisit. Le luam cu 200.000, le dădeam pe 300.000. Catering, ia uite-l pe ăla cu Bugatti-ul. Mamă, cum arată, ui. Ce are ăla cu stop să mă oară panina? Ha! Aia nebun. Hai că ăsta intră și mine aici, nebun. Ce aia, mă, ce control are nebunul. Mamă, veri. Eu uite-i pe ăștia, băi. Eu te omeri de remorca aia singură să moară, eu te ia. Alo! A 8-ul ăsta, băi. Mamă, 8.000. Înainte 8.000 mi se păreau, mamă, zic. 8.000, mamă, bani mulți, nu știu ce. Ce vorbești? Mișto, mă, mașina, mișto. Să vedeți că o să-i pun eu jante și culoare și schimb tot și nu știu ce. Să vedeți, farurile astea, la fel, o să dispară, n-au ce căuta farurile astea, culoarea asta n-are ce căuta pe faruri. Mamă, da, se mișcă. E grav. Mamă, ce suspensii tare are, bă. Mamă, geales. Cam asta este, boys. Nu uitați acolo să dați și voi pe like și pe subscribe. Am vrut să fac așa un episod instant, cum ar veni. Yeah. Șefule, vinzi Merzano. Cât dai pe el? 60.000. Păi e 750 de mii showroom și nu mai e pus stoc. E 750 de mii. Ăsta? Da, și nu, păi este S-Class Brabus, 850 de cai, și nu mai e pe stoc, gen, adică e 750 de mii și eu pot să cer mai mult, înțelegi, că nu mai găsești. Dacă vrei, fii atent, câți bani ai? Câți bani ai, câți bani ai? În total, așa că am un Range Rover, vreau să-l vând, ăla, Vogue-ul ăla, nu mai e nici ăla pe stoc. Ia scoate-l. Păi zic câți bani e ca să știu dacă pare rost. Adică el e 160 de mii în stoc. Și te-l dau tot cu 160 de mii, chiar dacă nu mai e. Că vreau să... 150 de mii. 150 de mii ăsta? Dacă e 150 de mii, te-l dau cu 150 de mii. Dacă mi-l dai la 120 de mii, că atât am.
Stai așa să ți-l scot să vezi cum arată. Stai. Haideți, boys, că facem business aici. Cea, mă, cum se aude namila asta, să moară fanina. Uite, mă, e roptul ăla, băi. Urcă în el. Da, să-l testez. Să știi că nu prea fuge sau ceva, adică e făcut să fie greoi, știi, să stimuleze. Urcă și zică mașină. Zic că ăsta nu prea fuge, că nu e, nu l-a întunat la motor sau ceva, l-a întunat estetic, dar oricum asta nu e mașină să fugi cu ea. Înțelegi? Nu vezi că simulează și când dai stânga-dreapta cum ar veni, se simte că e mașină grea. Dă-i așa talpa. Ți-o dau cum la preț de stoc, chiar dacă nu mai e, că vreau să scap de ea. Vreau să-mi iau altceva. Vezi, aolo, mamă, mâncați aici. Pe contrasens nebunul ăla. Ia stai așa, stai. E reșit 2000 sau ceva. Du-te la el, du-te la el. Mamă, șefule, pe contrașansa moara, băi. Ha, vezi și tu ai grijă că așa, de-aia moare lumea pe stradă. Hai, bă. Nu ia mai cerem că a fost băiat. Nu ia mai cerem că a fost băiat, a fost băiat. Ce? Merge cam încet. Păi da, mă, dar tu ții mașina ca să fugi cu ea. Da, dar nu vreau. Da, ăla. Salut. Salut. A plecat bișnița. Boi, stai în un episod ăsta aici. Pa, pa. Ce-o abă de claxonii de disperat.